Te salut! Hai să-ți prezint ceva. Am aici două inimi. Dacă o să punem o inimă, de exemplu, aici în pumn și asta la altă o punem exact aici, observi? Inimile niciodată nu vor sta separate, ci vor fi întotdeauna împreună. Dar interesant este că vreau să te învăț astăzi ceva pe care să-l poți face și tu. Ceva pe care să-l ai la îndemână. Și o să folosim un pachet de cărți de joc. Vom face în felul următor. 52 de cărți de joc pe care le observi exact aici. Acum, vreau să-ți arăt cum poți, de exemplu, să iei o carte la întâmplare, cum ar fi șaptele acesta de inimă roșie, și doar vii cu mâna peste, adică pur și simplu iei cartea de joc, vii cu mâna peste și se schimbă cu alta. Un efect extrem de simplu, adică împingi prima carte de joc, cu podul palmei vei trage a doua carte de joc, aceasta va veni acum a doua și cartea care este în podul palmei vine prima. Încă o dată, poate n-ai înțeles. Deci, hai să luăm altă carte, asul de treflă. O împingi exact în felul acesta cu degetele. Cu podul palmei vei trage cartea de joc exact, știi? Exact aici în podul palmei. Acum, cu degetul arătător vei împinge cartea în pachet, în timp ce cartea asta, care a fost a doua, vine acum prima. Și uite așa, se face acest schimb vizual. Pac, pac. Tu știai de color change. Uite, acum știi. Ceva extrem de simplu pe care poți să-l faci cu un pachet de cărți de joc pe care îl ai la îndemână.